Morning Glory, Morning Glory, rupe fâșul muncitorii. Și bonjurică, bonjurică, uite că a venit momentul în care pur și simplu spunem bună dimineața domnului Alin Vaida de la Jazz in the Park, tocmai de la Cluj. Bună dimineața și vouă. Bonjurică, bine ai venit pe viu aici la noi. Ne-am auzit și la telefon, dar una e una, alta e alta. Așa e, bine, bine v-am găsit. La mine acasă e entuziasm mare că am venit aici. Mă simt așa ca și copilul ăla din sat care termină o facultate. Am venit la Rock FM, toată lumea mi-a scris. Mulțumim, seara, da, cam așa e, da, cam, nu se dau diplome pentru asta, dar rămâi amprentat toată viața. Că, băi, ăsta e ăla care a fost la Morning Glory. Așa e, foarte important. Oricum, de bine de rău te-ai descurcat și până acum în viață, în sensul că e a 10-a, a X-a. X-a ediție a festivalului Jazz in the Park. 1-4 septembrie, Parcul Etnografic Romulus Vuia. Ăsta a fost Ardelean, Vuia? Eu știu că da. Da? Ah, bun. Vuia orașul când zbura el, mă rog, genul ăsta. Să le văd pe unchiul Mirel. Bun, se anunță acum, ieri am zis că, băi, luați-vă abonamente că se merită, că erau mai ieftine, acum nu mai sunt. Acum că ați anunțat la ENAP, gata, v-ați zgârcit. Da, tot ieftin. Da, e adevărat. Bun, te las pe tine sau vrei să zic eu, sau zi tu. Păi eu aș vrea să zic altceva. În primul rând, să începem cu începutul. Întâi de toate, bine ați venit Rock FM în familia Jazz in the Park. Ne începem un parteneriat, sunt foarte bucuros. Sper să vă placă noi. Să lucrăm împreună și mult sper să ne distrăm împreună. Păi da, și noi credem că ne distrăm. Mă rog, la mine e mai ușor să fac trecerea. Restul băieților încearcă din continuare, din răsputeri, să pară heterosexual. Deci e posibil să mai reziste un pic. Eu mi-asum statura asta. Așa, ascult jazz. Hai, calmat. N-am tatuaje. Dar oriunde mergi, bine, să, dacă zici că asculti jazz, faci o impresie bună, nu contează. Da. Plus că pare că ai colecție de discuri, deci poți să inviți pe cineva acasă să-i arăți colecția de discuri și așa mai departe. Așa, și noi, acum lăsând glumele proaste la o parte, mă bucur că, adică sunt unul dintre cei care a spus, da, e foarte mișto, vrem să fim parteneri și mă bucur mult. În rest, ce să zic, care ar fi media de vârstă? Adică mi-închipui că ăsta e și unul din principiile, că publicul nostru e bătrân, bolnav și sărac și, mă rog, numeros. Și de asta cred că ați zis, hai bă să luăm, că și ai noștri sunt terminați, îi unim cu terminația aia care ascultă Rock FM și gata, dă-i dracu, aducem, umplem noi aici două, patru băncuțe la festival. Da, toată ideea de acum 12 ani a început, de fapt, Jazz in the Park, a venit ca idee, dar am reușit să-l implementăm acum 10 ani, prima dată. Am plecat tocmai de la ideea asta de cum putem să facem noi muzica asta cultă sau muzica asta mai specială, să o prezentăm publicului într-un mod neelitist, să nu stânjenim pe nimeni. Am plecat cu ideea de la nu știu, niște discuții cu fratele meu. Eu am un frate mai mare care e pianist de muzică clasică, plin de bani. Da, nu mai plin decât un chitarist de jazz. Nu mai plin. Și la asta ne tot gândeam noi. Cum putem să facem noi lucrurile un pic altfel? Și singur întreabă ascultătoarele? Singur? Da, nu, fratele. Nu. Ah, ok, păi atunci. Nu, dar tot timpul noi facem un fiecare an o serie de concerte. Ne facem o serie de concerte în fiecare an și după fiecare concert există câteva admiratoare care îi scriu, care nu-i place la prietena lui, nu? Da. Okay. Deci, așa scoate, e incredibil, turneu, da, incredibil ce. Deci, prietena, da? Să se rețină. Prietena, da, prietena. Are prietena, deci, da. Nu. Okay. Da. Așa, bun, deci, cum facem cu muzica cultică? Cum facem cu muzica cultică să ajungă la oameni și cum facem să aducem public transportabil la festival. Asta a fost ideea de Jazz in the Park, să nu punem presiune pe nimeni. Noi nu ne așteptăm de la publicul nostru să știe trupele, să cunoască albumele, să se priceapă la muzică. Dar ar fi mai bine. Și doar o dată pe an, nici măcar n-ar fi mai bine. Doar o dată pe an să încerce. Asta mi se pare esența la ceea ce facem noi și esența proiectelor ăsta. Până la urmă, da, poți să fii fan de orice, poți să asculți multe lucruri, poți să trăiești viața cum vrei tu, dar o dată pe an, de două ori pe an, fă ceva diferit, încearcă. Cred că asta e un discurs de dealer, de, știi? Dar nu trebuie să-ți placă.
Încearcă asta, te rog eu. Carpe diem. O pastă mai, de cod, mai odată. Vedem. Da, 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 da. I-am dat puțin... Da, dintr-un tub de tablă i-am dat ceva să mănânce și... bun, hai să vedem acum care e line-up-ul și de ce merită să... Mă rog, pentru cei care fac așa când sunt drăguți, când dau o zi proastă, dar muzica la radio e mișto, Asaf Avidan, de exemplu, care e foarte... Da... foarte plăcut de ascultat. A scos și un album de curând foarte mișto. Da, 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 și le aducem cu în turneul nou de promovare a albumului, așa se potrivește să vină și la noi. Pe lângă Asaf Avidan, vreau să anunț, nu știu, noi ne-am străduit foarte mult să-i aducem de câțiva ani deja, The Comet Is Coming. Da. E o trupă incredibilă. Ei sunt genul ăla de artiști pe care noi încercăm să-i promovăm, care dau altă viață jazzului, îl reinventează, îl adaptează la trendurile noi. Îmi place foarte mult de asta și mărturisesc, dacă îmi permiteți, un pic de umor negru. Mi s-a părut comic după 2 ani de pandemie și ce se mai întâmplă în lume, unul din headlinerii noștri să fie The Comet Is Coming. E foarte interpretabil. Don't look up. Și asta e adevărat. Da, sună mișto, uite, Mihai, da. Ești tu drăguț să umbli aici și să ajungi la artistul pe care l-a menționat Alin. Bun, mai avem Mamadou et Mariam. Ăștia sunt clasici așa pentru oamenii care vor să stea pe spate, să bea un spuman și să asculte ceva mișto. Eric Tufaz, pe ăsta cred că l-am văzut și eu la un moment dat. Cred că a fost în București. A fost mai demult, da. Mm-hmm. Foarte interesant, un tip foarte versatil, dar acolo chiar, da, chiar trebuie să știi puțin jazz, puțin rock, că le pune pe toate la un loc și destul de psihedelic, dacă vrea, e un muzician foarte versatil. Există și o parte românească aici, lui Zazan, Blazaj, care au revenit, interesant. Eram în facultate ultima dată când i-am auzit, deci a trecut ceva timp. Ne-am tot ținut aproape cu ei. Surpriza e că am făcut o facultate, știu. Mie îmi plac mult Blazaj. Pentru publicul Rock FM, Blazaj este un fel de implant pentru refuz, dar... Da, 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 da. Dar este excelent, una dintre opelmele preferate de jazz de la noi din țară și da. Trigon din Moldova, din Mamă, Republică. Ce album nou au. Da. Incredibil. Avem și din Ungaria. Avem pe Jazz Boys. Am o relație bună cu trupele din Ungaria și eu sincer îi urmăresc pe... Noi ne dorim pe termen lung, pe viitor, să începem să lucrăm, să nu facem doar un festival pe an, să lucrăm cu tot mai mulți artiști tineri, să încercăm să promovăm cu noi cumva și noi, nu știu, evoluția industriei jazz la noi în țară. Și mărturisesc că vecinii noștri maghiari sunt un model de urmat în materie de trupe tinere, de cum își desfășoară treaba. Bine, uite, în Budapesta sunt 5 cluburi de jazz, atâtea am bifat eu într-o seară. La noi nu sunt în țară atâtea. Da, nu, mai sunt. Mă rog, au fost, dar e adevărat. Bun, acum, jazzul nu înseamnă pictiseală, oameni în vârstă care fumează pipă și se leagă, nu știi bine, dacă de la muzică sau de la Parkinson. Înseamnă, da, și zbânțuială, înseamnă sunete noi și, în general, o viziune nouă și, mă rog, provocare muzicală. Pe de altă parte, așa că eu vă recomand să vă luați biletele la Jazz in the Park. O să facem în așa fel încât să fim și noi acolo, cel puțin o parte dintre noi. Măcar peste weekend. Da, facem tot ce este omenește. Încă avem vacanță teoretică. Da, atunci, și imediat după Jazz in the Park începe școala, deja gata. Începe școala pentru ei, suntem, nu știu, am ultima, așa sentimentul că nu. Suntem nu ultima, ultima distracție înainte să reînceapă viața reală. Aia e, da, înțeleg. E un reper bun așa. Înainte să se cearnă lumea, nu? Cei care rămân în Cluj, cei care merg acasă în Florești. Asta e, practic, segregarea principală, aș zice eu, legat de Cluj. Bun, uite, vă lăsăm puțin cu niște... ca să înțelegeți, suntem live pe Facebook, dar nu pot să pun muzică. Bun, vă lăsăm să ascultați câteva sunete de la băieții ăștia, care mie îmi plac foarte mult, The Comet Is Coming. Dar da, e adevărat, e o muzică, da, care te pune jos și te roagă frumos să asculți cu atenție, că e foarte intensă. Mai vorbim din când în când.
Mai ținem legătura? Mai anunțați și alte trupe sau da, cam mai asta avem, ar fi? Mai avem încă un val mare de artiști și probabil încă lucruri ce se întâmplă spontan și ne apucăm să le facem. Bun. Dar da, mai avem încă o tură, încă pe atâta... Încă pe atâta anunț mai facem eu, o dată. Simțeam eu. Așa că e foarte bine. Jazz in the Park, 1-4 septembrie, Cluj-Napoca. Din fericire nu trebuie să vă cumpărați nicio garsonieră. Există locuri de cazare. Deci festivalul este accesibil. Adică cazarea e mult mai scumpă decât locuirea acolo, de fapt. La Cluj. Bun, v-am pupat dulce pe cea, când ne întoarcem imediat după publicitate. Da? Închizi tu live-ul acum? Închidem live-ul. Yes. Închidem live-ul acum și... gata, am închis live-ul? Da. Nu. Ala închis? Da? Bine. Bun. Hai să pun și piesa asta ca să vă dați seama cum sună acești băieți. Fii atent. Bineînțeles, dacă cineva dă drumul și la volum. Cam așa. Ăștia sunt The Comet is Coming. Hai cum să vă placă. Da. Știu, am povestit când eram eu pe la un festival de jazz. Cine Dumnezeu cânta? Joe McLaughlin, Chick Corea, mă, era ceva incredibil, nu știu. Sam Rivers. Și stăteam pe afară și era lume multă, era sala palatului asediată, practic, de oameni, nu știu unde au dispărut aia. Și doi polițiști, doi milițieni și un câine patulau pe acolo și erau foarte nervoși din cauza agitației, era multă lume, oameni cu figuri suspecte, evident, ca toți ăștia care ascultă jazz. Și ăla mai mare în grad, nu era foarte mare în grad, dar era mai mare decât ălalt, care era varză. Și câinele părea mai deștept decât ei. A zis așa cu obidă. Obidă e un cuvânt care, da, spune totul despre momentul ăla. A zis, s-a uitat așa într-o parte, cred că a și scuipat. Și a zis, tu-i jazzul măsii. Don't sleep on you. Morning Glory at Rock FM. What the duck is going on?